Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tupa, tupa, N-are cum să știe prostul meserie, nici fraierul cum să știe șmecherie. N-are cum orbul să-și găsească drum. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tupa, tupa, v-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Na-na, tupa, I'll beat you, motherfucker. Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tupa, tupa, N-are cum să știe prostul meserie, nici fraierul cum să știe șmecherie. N-are cum orbul să-și găsească drum. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marcalei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tupa, tupa, v-am luat mici ca porumbei și
și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Na-na, du-du-du-du-du-du-bă, du-du-du-du-du-du-bă, du-du-bă, du-du-du-du-du-bă. I'll beat you, motherfucker. Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-na-na-na-na, ra-ta-ta-na-na-na, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-pa, ra-ta-ta-na-na-na. N-are cum să știe prostul meserie, nici fraierul cum să știe șmecherie. N-are cum, ori pus să-și găsească drum. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-na-na-na-na. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Na-na, du-du-du-du-du-du-bă, du-du-du-du-du-du-bă, du-du-bă, du-du-du-du-du-bă. I'll beat you, motherfucker. Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-na-na-na-na, ra-ta-ta-na-na-na, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-tu-tu-pa, tu-tu-pa, tu-tu-tu-tu-pa, ra-ta-ta-na-na-na. N-are cum să știe prostul meserie, nici fraierul cum să știe șmecherie. N-are cum, ori pus să-și găsească drum. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul
făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Na-na, du-du-du-du-du-du-du-bă, du-du-du-du-du-du-du-bă, du-du-du-du-du-du-bă. I'll beat you, motherfucker. Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tu-pa, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-du-du-du-na-na-na-na, ra-ta-ta-na-na-na, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-pa, tu-du-du-du-du-pa, ra-ta-ta-na-na-na. N-are cum să știe prostul meserie, nici fraierul cum să știe șmecherie. N-are cum, ori pus să-și găsească drum. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Tu-pa, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-du-du-du-du-du-du-pa, tu-du-du-du-na-na-na-na. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul fraierilor. Na-na, du-du-du-du-du-du-bă, du-du-du-du-du-du-bă, tu-pa, tu-du-du-du-du-bă. I'll beat you, motherfucker. Veniți mai aproape unul câte unul, puneți-vă fruntea unde cade scrumul. Cade scrumul, cade jos, jos la pantoful de boss. Eu v-am pus pe umeri grade, acum vă pun grenade. Rugați-vă să nu beau, că pe toți la rost vă iau. V-am luat mici ca porumbei și v-am făcut marca lei. Sunt tăticul greilor, tresorul